momentul în care ajungem la o intervenție, suntem legați cumva unul de altul. Chiar și de aici vine ideea de binom. Septembrie 1941 m-a născut mama de ziua pompierilor, cu 85 de ani să fac mâine, poi mâine, de când am văzut lumina zilei. Și acum mă sună toți cineni la mulți ani de ziua pompierilor. Eu până în ce am mers în armată, nu știu că 13 septembrie ziua pompierilor, m-am născut și eu la grămadă. Am fost recrutat la pompieri în regiunea Brașov, raionul Sighișoara, companie de pompieri Sighișoara. Și subofițerii, și măi cinene, ce meserie ai tu? Eu, dita mai omul modest, păi eu sunt agricultor. Mă, n-ai vrea să te faci șofer? Păi eu m-aș face, dar eu nu mă ăsta, că e volan încolo, nu știu nimica, nu... Lasă-mă că înveți acolo. M-am logodit sâmbătă seara, duminică dimineața am primit ordine de chemare și m-am dus în armată. Și rămas legat cu fata. Cadrele de acolo zice, măi, ce tu ești cu familie, nu știu ce, meserie bună. Și așa am și făcut. Am rămas, m-am dus la București, am făcut școala de cursul ăla de acolo, de la București. Și au venit locuri, eu preconizam pentru Bistrița sau Reghinu, că era mai aproape de locul de unde o bârși. Numai la Dej a fost. Târgu Mureș și Cluj. Zic, hai că mă duc la Dej. În 1963 am participat la concursurile profesionale pe țară, să face la nivelul țării, ca șofer fi. Am luat locul întâi pe țară. Sub pretextul ăsta m-au făcut sergent. Am început activitatea ca subofițer aici la Dej din 15 decembrie 1964 până în 1 noiembrie 1996. În 1996 m-am pensionat, iar acum am 30 de ani de pensie. Suna incendiu, eu eram toporat, servam 4, cu scara, cu ăsta. Ginene, urcă sus. Acolo iese flacăra pintă, acolo. Sparge-mă țigla, spar cu toporul țigla acolo. Adică eu mi-e frică. Până la incendiu, cum vorbesc cu dumneavoastră, acum așa vorbim cu trupețe. Măi copii, nu întindem tăți furtunii ala pe acolo. Eu îmi facem imaginea, măi, e un graj sau ceva acolo, nu poate o vâlvătaie atât de mare. Cu o linie tip ce? Ceavă cu robinet, grijă de apă, că era bai la țară fiind. Baza era militară un termen. Acolo la un echipaj era singurul subofițer șofer, atât, restul era trupețe. Și tu erai, cum v-am spus, și șofer, și grijă de soldat, unde cum du-te-mă, dă cu acolo, dă dincolo, că flacără dincolo, când ajungem acolo, băi, nu vă dați la un tăciune, unde-i bobotaia mai mare, flacără mare, acolo dă cu apă, că apa curge în jos și să anihilăm asta, că lumea ce, uite, m-au venit pompiere, repede o strâns. O meserie mai bună și un noroc de la Dumnezeu mai mare, nu pot să mulțumesc, Doamne, că am plecat, cum v-am spus, de la Coada Vacii cu 7 clase. Nevastă mea cu 4 clase. Și cum v-am spus, disciplina din cazarmă este materializată și în familie. Disciplina și ordinea îți spune cuvântul atât acasă cât și în cazarmă, oriunde merge, ești om integru, nu ești un tercheberca. Că de multe ori zicem că trebuie, băi, porți șapcă rotundă în cap. Șapca rotundă are meritul ei, aia nu trebuie pătată. Am plecat de la Coada Vacii, mi-a dat Dumnezeu 2 fete, 2 gineri buni, 4 nepoți, 4 nepoți, toți forte. Copiii, pot să mă mândresc că i-a lăsat României ceva. Nu există odată să nu mă întorc capul și parcă să mă apuc așa o nostalgie de locul unde am muncit 34 de ani. Un gând pentru pompierii tineri? Să se dăruiască și dacă le place să se dăruiască și este o meserie frumoasă. Ai făcut un bine la cineva, omul ăla la care ai intervenit și ai salvat ceva acolo, ăla nu te uită în veci pe mine.
La pompieri, când am intrat eu acolo și după câtva timp m-am obișnuit, era o viață foarte frumoasă. Eram colegi ca într-o familie. Vă spun sincer că eu abia așteptam să mă duc la serviciu, așa îmi plăcea de mult. Avem multe intervenții, în special la întreprinderi. În perioada cât am fost comandant gardă de intervenție, eu răspundeam de toată activitatea din unitate. Pregătirea militarilor și organizarea intervenției. Mașinile nu erau prea strălucite cum sunt acum, dar ne foloseam de ele. Când ajungem la incendiu, primul lucru ăsta îl facem, să scoatem oamenii din pericol și pe urmă acționăm, să localizăm incendiul și pe urmă stingerea. Activitatea am desfășurat-o tot timpul la unitatea de pompieri din Cluj. Timp de 34 de ani și 6 luni, zi la zi. Pentru mine a trecut foarte frumos. Vă spun că mi-a plăcut activitatea asta de pompier și cu toți colegii care ne-am împăcat foarte bine, eram ca într-o familie. Ne ajutam unii pe alții, mai făceam ieșiri împreună cu colegii la diferite zile, cu familiile lor. Toți ne-am împăcat, vă spun că foarte bine ne-am împăcat toți împreună. Tot timpul ținem legătura, ne sunăm la telefon, ne informăm ce noutăți mai sunt între colegi. Mi-a plăcut felul de a ne comporta între noi, ajutoarele pe care le primeam unii de la alții, întâlnirile pe care le-am avut împreună. Dacă te duci cu groază la serviciu, nu-i serviciu. Aici la noi, cred că toată lumea, toți colegii s-au dus cu drag la serviciu și le plăcea meseria. Avea o satisfacție când reușeai să salvezi un om de la moarte sau să salvezi pagube materiale când ai văzut că s-a întâmplat un incendiu mare așa și dacă reușeai să salvezi, erai bucuros, bineînțeles. Odată pe strada de la Clujana am salvat 2 persoane care au fost cuprinse de incendiu și am reușit de le-am salvat. Așa de bucuros au fost că ne-au mulțumit mult timp. Ne dădea telefon și ne-au mulțumit că le-am salvat viața. Un pompier bun trebuie să fie serios, să-și facă treaba și să iubească meseria pe care și-o alege. Sunt plutonier Marina Vlad Alexandru, subofițer operativ principal și scafandru autonom în cadrul detașamentului 1 Cluj-Napoca. Sunt sergent major Lazar Cătălin, pompier în cadrul detașamentului 2 de pompieri Cluj-Napoca. La fel ca orice copil, are un erou preferat. La fel și eu am vrut să devin un erou, am vrut să ajut, am vrut să salvez, am vrut să fiu persoana care este căutată în caz de urgență. Am ales să mă fac pompier deoarece meseria aceasta îmi place de mult. Îmi place haina militară, îmi place disciplina pe care o impune această meserie. Îmi place pentru că pot să-i ajut pe cei aflați la nevoie, pe cei din comunitate și totodată pentru că pot să aduc un impact real în viața oamenilor din jurul meu. O misiune reușită pentru mine înseamnă să ne întoarcem cu bine toți înapoi la unitate, indiferent de cât de grav a fost sau cât de dificil a fost intervenția, indiferent de cât de mult a durat intervenția, pentru că siguranța salvatorilor este pe primul loc. Este și frumos, dar și provocator în același timp, în special într-un oraș mare ca și Cluj-Napoca. Consider că vine cu foarte multe provocări și cu foarte multă responsabilitate. Pentru mine pregătirea fizică este la fel de importantă ca și meseria. Fără pregătire fizică nu consider că ar trebui să existe pompieri, pentru că ne supunem la o grămadă de situații dificile unde pregătirea fizică face diferența. Ar trebui să fim conștienți, de fapt, că trebuie să fim pregătiți oricând pentru orice, pentru situații cum ar fi, nu știu, incendii, accidente rutiere, inundații sau alte tipuri de evenimente de urgență.
Trebuie să fim acolo prezenți pentru cei din comunitate, pentru cei care se află în jurul nostru și care au nevoie de noi. Dorința lor de a salva, de a face bine, de a fi o comunitate pentru oameni, cred că asta îi face pe pompieri atât de special și faptul că nu fac diferență între clasele de oameni. Intervin în orice situație, indiferent de cine ești și ce problemă ai. Indiferent de situația pe care o avem noi acasă, de situația fizică sau psihică pe care o avem noi, în momentul în care ajungem la o intervenție, noi trebuie să fim capabili ca acea intervenție să o ducem la bun sfârșit și să ne asigurăm că cei care au nevoie de noi sunt în permanență în siguranță.